Bun găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Picătura de Cultură. Continuăm prezentarea concertelor și a invitațiilor speciali din stagiunea 2020-2021 a Filarmonicii de Stat din Târgu Mureș, o stagiune susținută de TVR Târgu Mureș printr-un parteneriat media. Am ajuns la luna februarie, cunoscută și ca luna iubirii. Aceasta a fost sărbătorită de Filarmonica din Târgu Mureș printr-un concert coral extraordinar. Sub genericul Valsurile iubirii, povestea de dragoste a lui Brahms și a Iuliei Schumann, fiica romanticului compozitor Robert Schumann, a fost relatată muzical de corul mixt al Filarmonicii, acompaniat de doi pianiști târgumureșeni. Concertul coral extraordinar Valsurile iubirii a adus pe scena mare a Palatului Culturii din Târgu Mureș două volume ale cântecelor de dragoste scrise de Johannes Brahms. Considerat urmașul lui Beethoven, Brahms a dobândit o solidă reputație și a devenit recunoscut încă din timpul vieții sale drept unul dintre marii compozitori. Muzica pe textele poeților Daumer și Goethe a compus-o în vara anului 1869, în perioada în care se afla la Liechtenthal și trăia o poveste de dragoste cu Iulia, fiica romanticului compozitor Robert Schumann. Acesta este un moment biografic determinant în creația lui Brahms, spune dirijorul Adrian Vinars. Inspirat fiind de versurile poetului cules, poetului Daumer, culese din diferite țări ale Europei și nu în ultimul rând de Goethe, asta vom vedea în ultimul volum, Brahms găsește aici ecouri, nuanțe, ce prind iubirea sa pentru tânăra fată Iulia Schumann. Deci este o poveste de iubire care el o trăiește în această vacanță, în această perioadă. Pot spune că este și un pic de suferință acolo, că așa e în dragoste întotdeauna. Da? De ce spun asta? Pentru că în această perioadă, această veste surprinde practic familia Schumann, e vorba despre Iulia Schumann, al treilea copil al familiei Schumann, surprinde practic această veste, această cerere în căsătoria lui Brahms. În această perioadă, practic, este și pregătirea logodnei și nunții tinerei fete cu contele italian Victor Radicati. De aici, volumul al doilea, Noe Liebeslieder, unde multă suferință și mult resentiment acolo vom găsi.
Dar, per ansamblu, este un concert de iubire, un concert de dragoste, un concert al tinereții, o muzică plină de pasiune, plină de amor, dacă pot să-i spun așa. Corul mixt al Filarmonicii de Stat din Târgu Mureș a fost acompaniat de pianiștii târgumureșeni Șanto Hubo și Mihai Moraru. Laureat al mai multor premii de specialitate, Șanto Hubo a susținut recitaluri și a concertat în mai multe orașe ale țării, în Belgia și în Germania, perfecționându-și tehnica solistică la conservatorul din Trossingen. Fost colaborator al Filarmonicii de Stat din Târgu Mureș, Mihai Moraru a avut diferite apariții scenice în țară și străinătate. Este profesor la Liceul de Artă din Târgu Mureș și fost realizator al unei emisiuni muzicale de televiziune. Muzicianul Adrian Vinars a studiat arta dirijatului la Academia de Muzică din Cluj-Napoca, apoi la Conservatorul Santa Cecilia din Roma. În prezent este stabilit în Germania, unde desfășoară o intensă activitate muzicală, colaborând și conducând o serie de mai multe ansambluri corale. Este dirijorul și fondatorul corului bisericesc de cameră, Soli Deo Gloria din München, dar și profesor și dirijor al Școlii de Limbă și Cultură Românească din aceeași localitate. S-a aflat pentru prima oară în fața corului mixt al Filarmonicii de Stat din Târgu Mureș în cadrul concertului Valsurile Iubirii. Sunt onorat să fiu dirijorul acestui proiect. Am întâlnit un ansamblu extraordinar, artiști foarte buni, un potențial imens. Într-adevăr, am avut o muncă și un feedback extraordinar din partea ansamblului, deci au dat dovadă de o dorință extraordinară, fiind și subiectul cu pricina. O relație excepțională, chiar și cu pianiștii, foarte buni, excepționali muzicieni. Da, sunt pentru prima dată și sper să nu fie nici ultima dată. Pentru prima oară, cântecele de dragoste ale lui Brahms pe textele poeților Daumer și Goethe au fost traduse în limbile română și maghiară și afișate în timpul concertului pentru publicul aflat în sala de spectacol. Textul din limba germană este o germană foarte veche, undeva aproximativ 200 de ani, și pentru asta ne-am gândit împreună cu ansamblu și cu conducerea instituției să afișăm textul
pentru public, ca să fie cu noi, să fim mai aproape unii de alții și să înțeleagă propriu-zis despre ce este vorba. S-a muncit foarte mult și cu ocazia aceasta aș dori să-i mulțumesc doamnei profesoare Lidia Mureșan de la München, care ne-a ajutat cu adaptarea textului. A trebuit să-l adaptăm și să-l facem cât mai poetic și cât mai clar pentru publicul, atât în limba română, cât și în limba maghiară. Municipiul Târgu Mureș dispune de una dintre cele mai mari și mai performante orgi romantice din Europa, cu o vechime de peste 100 de ani. Melomanii mureșeni au putut asculta din nou sunetul înălțător în primăvara anului 2020, după ce orga Palatului Culturii din Târgu Mureș a fost restaurată. Două concerte au pus-o în evidență și în stagiunea trecută a Filarmonicii de Stat, prin intermediul organistului și dirijorului de talie internațională, Nicolae Moldoveanu. Thank you.
Acum un secol, în doar câteva săli ale Europei existau orgi de concert special concepute în afara destinației bisericești. Specialiștii o consideră în continuare unul din cele mai mari instrumente din centrul și sud-estul Europei. Orga Palatului Culturii din Târgu Mureș, construită în 1913, dispune de 4488 tuburi, 78 de registre și este și azi, datorită procesului de restaurare prin care a trecut, în perfectă stare de funcționare după 107 ani de la fabricație. Orga din Târgu Mureș reprezintă, practic, din punct de vedere istoric, este un martor extrem de important al faptului că la noi, în România, a existat, există și se va dezvolta scena organistică. Orga din Târgu Mureș a fost, practic, prima care a fost construită în cadrul unei săli de concert la începutul secolului 20, fiind ca atare cea mai veche orgă a unei săli de concert din România. Bineînțeles că între timp a împlinit peste 100 de ani și din punct de vedere tehnic materialul, bineînțeles, se învechește și este nevoie de a se înlocui, ceea ce s-a făcut la un mod excepțional, dar nu, asta nu ajunge, trebuie să fie și cântată regulat ca să se poată observa ce probleme vor apărea, care este normal să apară probleme de ordin tehnic. Născut la Hunedoara, Nicolae Moldoveanu a început studiul viorii la Deva. În anul 1982 a avut șansa să plece în Germania, devenind violonist, corepetitor și asistent dirijor la teatrul din Altmark Stendhal. Acolo a început să studieze orga, în România comunistă acest instrument religios fiind exclus din sistemul pedagogic. Eu, fiind născut în Hunedoara și fiind un absolvent al liceului de muzică din Deva, am avut ocazia să încerc mai întâi orga care se afla într-o biserică din Hunedoara, într-o biserică catolică. Deci la început, ca și orice fel de teenager, ca să zic așa, mi-a făcut plăcere să încep de a cânta pe orgă, ca să zic așa. După care am părăsit țara, trebuie să spun că în perioada aceea orga, din punctul de vedere politic-cultural al cuvântului, era exclusă din sistemul pedagogic. Deci era considerată un element religios și din cauza asta pur și simplu nu se putea studia orga la niciun fel de conservator din România. Am plecat ca și violonist, de fapt, din țară, am plecat în fosta Germania Democrată, unde, bineînțeles, era plină de orci. Deci, cum am pășit pe teritoriul german, am avut la dispoziție multe orci pe care am putut să studiez, individual, ca să zic așa, dar din punctul de vedere al școlii, la fel, în România, pe vremea aia exista legea, nu aveai voie să studiezi în străinătate, pur și simplu, indiferent ce. Deci, aceasta a fost o foarte mare problemă, însă eu am avut un noroc extraordinar pentru că am fost prezentat profesorului Wolfgang Schettelich, care era profesor titular al Catedrei de Orgă de la Conservatorul de Muzică din Leipzig și am început studiul, ca să zic așa, la fără frecvență, cum s-ar spunea. Deci am avut posibilitatea deja de a studia practic foarte serios instrumentul și, bineînțeles, fiind într-un mediu atât de organistic cum este Germania, a fost absolut extraordinară experiența. După care am emigrat în Elveția, unde în sfârșit, în ghilimele, am avut ocazia să studiez oficial, așa, fără să fi fost nevoit să primesc niciun fel de aprobare de la autoritățile de stat. Elveția m-a primit cu brațele deschise și am început studiul orgii la conservatorul din Zürich, avându-l ca și profesor pe domnul Bernard Billeter.
În paralel cu studiul de orgă, am studiat și dirijatul, deci întotdeauna orga și dirijatul au fost două specialități care dintotdeauna au mers mână în mână și în paralel. Violonist, corepetitor, organist și nu în ultimul rând dirijor, Nicolae Moldoveanu este unul dintre muzicienii români care și-a construit un vast parcurs în lumea artistică internațională. Pregătirea sa muzicală l-a purtat în apreciate instituții de învățământ superior europene, de la conservatorul din Leipzig, unde a studiat orga, la cursurile conservatorului din Zürich, unde s-a dedicat artei dirijorale, apoi la Basel, Berna și, în cele din urmă, la Academia Regală de Muzică din Londra. După absolvire, Regatul Unit i-a decernat două premii de specialitate pentru merite artistice deosebite și pentru dirijat. În 1998 a fost numit dirijor principal la English Symphonia. Din 2002 până în 2008 a fost dirijor invitat asociat al ansamblului London Mozart Players. Există, bineînțeles, o mare deosebire cum este privită orga practic în Transilvania, unde există Biserica Catolică, respectiv Biserica Reformată, care se folosesc de orgă în cadrul slujbelor liturgice. În țara românească și Moldova predomină, bineînțeles, bisericile ortodoxe și în Transilvania la fel, asta este religia noastră națională românească. Religia ortodoxă pur și simplu interzice orga. În schimb, se folosește de cor, de voci, ceea ce este foarte bine, însă instrumentele astea, este o dogmă religioasă, nu sunt folosite. Din cauza asta nu există o tradiție care să se fi putut dezvolta în ceea ce privește orga și în cazul ăsta este privită încă de unii ca și un instrument religios, ceea ce nu este adevărat. Orga întotdeauna a existat și în afara bisericii. Din punctul ăsta de vedere, totul s-a îmbunătățit, bineînțeles, după Revoluție, ideologia s-a eliberat de toate dogmele astea nihiliste comuniste. Și am avut marele norocul că în Transilvania, mai ales în Transilvania, avem o bogăție al scenei organistice, atât instrumente, cât și cu timpul au apărut foarte mulți talentați organiști care au avut ocazia să studieze fie în România, fie în străinătate, ceea ce este un lucru foarte important, pentru că istoria muzicii a fost în așa fel încât, într-adevăr, au existat granițe între Europa occidentală și Europa orientală de care aparținem și noi. Ați spus că ați studiat în paralel și orga și arta dirijorală. Cum a influențat studierea orgii în devenirea dumneavoastră ca muzician?
Este foarte important acest lucru, pentru că dacă toată lumea care cunoaște istoria muzicii cunoaște faptul că de fapt toți compozitorii au fost de fapt organiști în perioada barocă, începând de la Bach, Handel și în clasicism, Mozart, Haydn, toți au fost organiști, inclusiv în perioada romantică, Mendelssohn în Germania sau Saint-Saëns în Franța, toți s-au apucat, ca să zic așa, de dirijorat datorită faptului că au fost organiști. Organul este altceva decât o orchestră, practic, și instrumentele specifice fiecărei acestei perioade, practic, reflectă exact componența orchestrelor din perioada respectivă. Artist român consacrat, Nicolae Moldoveanu a dirijat orchestre ca Filarmonica Regală din Liverpool, filarmonicile din Zürich, Berlin, Dresda, München, Orchestra Radio din Olanda, BBC Filarmonic, orchestrele simfonice naționale din Johannesburg și Melbourne, opera din Toronto, opera galeză, Covent Garden și multe altele. Toate colaborările sunt foarte importante și eu am avut șansa de a colabora cu orchestre în diferite țări. Din punctul de vedere al educației, experienței și a carierei, fără îndoială, Marea Britanie a fost țara care mi-a oferit această șansă. Însă cariera de dirijor depinde foarte mult, bineînțeles, nu numai de cunoștințele, experiența și talentul dobândit, dar și de situația politică, în ghilimele, care există în țara respectivă. Și acest lucru nu este absolut ușor de balansat. De ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că, de exemplu, atunci când am început educația și cariera, eram refugiat, ca să zic așa, deci nu aveam pașaport de călătorie, toată lumea îmi închidea ușile pentru că nu aveam acte de documente de călătorie și primele concerte pe care le-am avut, din punct de vedere politic, practic le-am făcut ilegal, adică am trecut granița în Italia, peste Alpi, sau am trecut în Franța, sau trebuia să am concert și autoritățile au dat telefon managementului că acest domn nu are drept de lucru și așa mai departe. Inclusiv în România, la început, când am venit, nu mi s-a recunoscut școala din punct de vedere al legilor, vreau să zic. Și în ziua de astăzi este o chestie destul de sensibilă pe care nu vreau să o scot în evidență, dar totuși faptul că am plecat de aproape 40 de ani din țară și sunt considerat un diasporean, ca să zic așa, nu este un statut foarte ușor de înțeles de toată lumea. Deci, bineînțeles că sunt român, bineînțeles că sunt născut la Hunedoara, sunt ardelean și așa mai departe și colaborați cu mare bucurie în toată România, însă sunt totuși diasporean. Deci există oarecare reticență și asta se datorează faptului pur și simplu că n-am făcut școala în România. Foarte simplu. Cred că anii de facultate, anii de conservator sunt foarte importanți pentru că acolo nu ai numai posibilitatea de
a studia, de a te perfecționa, ci și de a crea relațiile pe care după ce termin studiu, aceste relații sunt folositoare pentru cariera viitoare și acest lucru pentru mine s-a întâmplat în Marea Britanie. Tot în Marea Britanie, în 1994, Nicolae Moldoveanu a fost numit Arts Council Young Conductor la orchestrele din Bournemouth, unde, în 1996, i s-a oferit postul de dirijor rezident. În același an, 1994, organistul de talie internațională susținea primul recital pe scena mare a Palatului Culturii din Târgu Mureș. Pe vremea aceea, situația imediat după Revoluție a fost complet alta. Cred că lumea nici nu și-a dat seama că a fost un recital în perioada respectivă. Țin minte că publicul practic nu a fost prezent, ceea ce n-a fost o problemă, însă a fost începuturile, ca să zic așa, perioadei organistice din România, când lumea nu știa că există posibilitatea de a audia un recital de orgă, după care am mai făcut un recital de orgă aici acum, cred că 4 ani, împreună cu colegii mei de la Filarmonica din Enescu din București. Iar acum este un recital, ca să zic așa, foarte specific, în care eu ceea ce încerc să fac este de a scoate în evidență specificul acestei orgi. Fiind construită de firma Rieger Budapest, este un așa numit instrument romantic de tip german. Bineînțeles, există și instrumente romantice de tip francez, care la noi în țară există, în Timișoara, de exemplu, însă cel pe care îl avem aici, în dotarea minunatei sălii a Palatului Culturii, este o orgă de tip romantic german. Din acest motiv am ales în partea a doua a programului un program romantic, iar în prima parte a programului am ales, bineînțeles, Johann Sebastian Bach, care este foarte bine cunoscut, precum doi dintre fiii lui, Carl Philipp Emanuel Bach, care reprezintă clasicismul, respectiv Wilhelm Friedemann Bach, care la fel este, cu toate că este băiatul lui Johann Sebastian Bach, este mai puțin cunoscut din punctul ăsta de vedere. Dintr-un alt punct de vedere, dintr-un alt aspect care nu are niciun fel de importanță, dar poate ar fi interesant să-l pomenesc, este că în partea a doua Rheinberger, compozitorul Rheinberger, respectiv Liszt, amândoi au fost catolici, pe când familia Bach a fost protestantă luterană, și asta este interesant totuși de precizat, dat fiind faptul că istoria muzicii ne-a dat aceste capodopere, acest compozitor, dat fiind faptul că ei au fost susținuți de către religiile respective. În stagiunea 2020-2021 a Filarmonicii de Stat din Târgu Mureș, Nicolae Moldoveanu a revenit pentru a treia oară pe scena mare a Palatului Culturii, susținând 2 reprezentații, un recital de orgă și un concert simfonic extraordinar cu lucrări din Corelli, Handel și Haydn. Situația pandemică, deci restricțiile, m-au determinat să aleg acest program, pentru că este un program baroc care necesită un ansamblu mai mic, deci nici nu dirijez, de fapt, în cadrul acestui concert, ci direcționez, ca să zic așa, de la cembalo și de la orga. În ceea ce mă privește, am deja această experiență dublă de dirijor și de organist, respectiv de cembalist. Acest lucru s-a făcut în perioada barocă de toți compozitorii, deci nu este un lucru nou. Bineînțeles că pentru orchestră este un challenge, ca să zic așa, pentru că este un program baroc care, din punct de vedere stilistic, este îndepărtat de ziua de azi, nu? Vorbim de secolul 17-18. Și acest stil de interpretare barocă diferă de la țară la țară. Și aici aș putea să vă dau un detaliu, de exemplu, barocul german se deosebește de barocul francez, respectiv de barocul italian.
sau de barocul țărilor de jos. Și a existat într-adevăr pe vremuri unde existau încă granițele politice de a nu aborda barocul francez de către Germania, respectiv de a nu aborda barocul german de către Franța, și așa mai departe, cu toate că în perioada barocă toată lumea a fost influențată fie de barocul italian, fie de barocul francez. Țara noastră, România, bineînțeles, a fost sub influența altor culturi, deci noi nu am avut această istorie de interpretare barocă, așa cum există în Roma sau în Paris sau în Amsterdam. Deci fiecare studiază așa cum, după sentimentele personale. Și un lucru foarte important, nu se poate face baroc fără instrumentele respective. Deci instrumentele baroc, începând cu coardele, vioară baroc, este complet diferită de comparant cu o vioară modernă, adică arată la fel, dar corzile sunt altfel, arcușul este altfel, la fel la suflători, la fel instrumentele de acompaniat, cembalo și orga, sunt complet diferite. Deci orga pe care am să cânt două concerte de Handel, în principiu, nu este indicat pentru interpretările baroce, dar eu sunt de părere că asta nu înseamnă, nu sunt un puritan, înseamnă că atunci nu cânt, nu prezintăm publicului. Va suna altfel, dar trăim în secolul 21 și cred că Handel s-ar bucura să-și asculte piesele interpretate în ziua de azi de o orchestră mai mare decât în perioada lui, de o orgă mai mare decât în perioada lui, de o sală de concert mai mare decât ce avea la dispoziție în perioada care a trăit. Schimbăm registrul și trecem la Rock the Symphony. Așa și-a intitulat noul proiect muzicianul târgumureșean Remus Grama. Pe îndrăgitul violonist și dirijor l-ați cunoscut în ediția trecută, atunci când v-am prezentat concertul de piese celebre de pop, rock latino și muzică din filme. Dacă atunci protagonistă era orchestra de suflători și percuție a Filarmonicii de Stat din Târgu Mureș, de data aceasta a venit rândul instrumentelor cu coarde să aducă pe scena mare a Palatului Culturii hiturile formațiilor Nirvana, Guns N' Roses sau Deep Purple. Thank you.
piese celebre ale formațiilor Deep Purple, Guns N' Roses, Coldplay, Nirvana, ale artiștilor Freddie Mercury, Michael Jackson, Bruno Mars și alții au răsunat în sala mare a Palatului Culturii din Târgu Mureș într-un concert simfonic special. Rock the Symphony a fost creat de violonistul și dirijorul Remus Graba în urmă cu câțiva ani. Eu fiind și dirijorul orchestrei Liceului de Artă, m-am gândit să abordez un repertoriu mai ușor pentru elevii acestui liceu și am căutat pe internet diverse aranjamente după coloane sonore celebre, după hituri rock celebre și nu numai și pop și bineînțeles că am găsit acest material. Luna asta am cumpărat 2-3 aranjamente, luna următoare tot așa, și s-a strâns material de aproximativ 2 ore, cu care, după câțiva ani, la domnul director Vasile Cazan, la rugămințile mele, m-a programat cu un concert educativ. A fost nebunie. Și au venit 1000 de copii, un autocar cu 100 de persoane și de la Cluj, din câte știu. Succesul acelui concert educativ a determinat conducerea Filarmonicii de Stat din Târgu Mureș să includă programul în stagiunile curente ca să fie prezentat și publicului larg. Editul concertului simfonic special Rock the Symphony este fuziunea dintre Orchestra Filarmonicii, formată de data aceasta doar din cortari, și alte instrumente muzicale, unele mai puțin prezente în concerte simfonice. Chitară electrică, chitară bas, set de tobe, percuție și pianul care locuiește clapa din concertele rock. Voi încerca în acest program să elimini bariera care există între scenă și public. Deci publicul va fi parte integrantă, va fi al 12-lea jucător, cum se spune în fotbal. Îi voi invita să cânte cu noi, să bată din palme, să facă anumite ritmuri. Voi dialoga, voi explica. Va fi un spectacol interactiv din toate punctele de vedere.
Pentru că cererea de bilete a fost foarte mare, concertul simfonic special Rock the Symphony a fost reluat în două seri consecutive. În ritmuri de rock, ne luăm și noi la revedere și vă dăm întâlnire data viitoare, când vă vom prezenta și alte evenimente care au marcat ultima parte a stagiunii 2020-2021 a Filarmonicii de Stat din Târgu Mureș. Pe curând!